Într-o zi, un om simplu, cunoscut pentru viața sa curată, a fost întrebat de un vecin: „Cum faci tu de ești totdeauna atât de mulțumit? Niciodată nu te-am văzut supărat.” „Foarte simplu,” a răspuns celălalt. „În fiecare dimineață, când mă trezesc, privesc întâi cerul. Așa mi-aduc aminte de Dumnezeu, de milă și de bunătate. Apoi privesc pământul. Astfel îmi amintesc de moarte și de judecata de apoi. În cele din urmă, privesc în jurul meu. Lumea întreagă ce se trezește în fiecare dimineață la viață. Așa mi-aduc aminte de semenii mei, de cei care suferă de boli sau neputințe, de cei ce au o viață mai grea decât a mea și pe care i-aș putea ajuta. În felul acesta mă bucur pentru ceea ce sunt și pentru ceea ce pot face.” Bunătatea izvorâtă din dragoste aduce întotdeauna liniște și mulțumire, atât în sufletul celui care primește cu recunoștință, cât și în sufletul celui care dăruiește cu drag. Cine este bun, mai bun să se facă, și cine a biruit ispita, să se roage pentru cel care e încă în ispite. Părintele Paisie Olaru.